dimineața și bun găsit la BU. Sunt Sabina Iosub și vă invit să rămâneți alături de mine în următoarea jumătate de oră. O să discutăm chestiuni legate de mediu, ce va face România în perioada următoare și ce beneficiu ar putea avea. Alături de mine la această oră este Nicolae Ștefănuț, europarlamentar Renew. Mulțumesc foarte mult pentru prezență. Bună dimineața! Hai să vedem împreună. Fit for 55, o ambiție uriașă a Comisiei Europene, a Uniunii Europene pe ansamblu, blocată puțin aici în Parlamentul European la Strasbourg. De ce? Aș putea spune că sunt anumite partide politice care au considerat că pot forța un pic mâna Uniunii Europene să acționeze mai lent. Trebuie să le spunem oamenilor ce înseamnă chestia asta. Mie nu-mi place să folosesc nici abrevieri, nici cuvinte grele în engleză, Fit for 55. E vorba de ambițiile care sunt legate de climă, care sunt importante și pentru români. Tocmai zilele acestea asistăm la secetă în sudul țării. Am văzut că în județul Dolj sunt 3 localități unde se dă apă cu porția, printre care și Dăbuleni. Și e important ca oamenii să și conștientizeze de ce se întâmplă toate aceste lucruri. Faptul că planeta se încălzește, faptul că noi am pierdut 3000 de hectare în județul Dolj de la Revoluție încoace, din cauza secetei și din cauza deșertificării. Faptul că întreaga Dobroge devine din ce în ce mai mult un deșert. Deci toate lucrurile astea au legătură cu viața noastră. Și mai e ceva, dacă îmi permit să mai spun, ambițiile astea climatice sau de poluare, că este și un pachet legat de mașini, un pachet legislativ, au de-a face și cu sănătatea noastră, nu? Pentru că trăim în orașe îmbâxite, acoperite tot mai mult de mașini și românii trăiesc în medie cu 10 ani mai puțin ca alți europeni. Și nu este ok. Poluarea are un rol și ăsta nu se găsește în PIB, nu se găsește în produsul intern brut, se găsește în sănătatea oamenilor și în faptul că mai mulți români pierd mult prea devreme. Există și infringement-uri pe care le avem pe mediu în România, știm foarte bine lucrul acesta. Trebuie să facem ceva, poate cumva împinși de la spate, dacă vreți, de aici, de la nivel european. Care-i direcția? Care sunt lucrurile ce ar putea veni ca posibile obligații de aici? Da, infringementul, din nou pentru telespectatori, sunt acele procese pe care le duce Comisia Europeană împotriva statelor membre dacă nu se aplică legislația europeană. Și ca român, pe de o parte, nu-mi doresc deloc ca țara mea să aibă un proces împotriva ei din care să plătească bani. Deloc nu-mi doresc asta. Pe de altă parte, dacă am avea și noi niște guvernați mai deștepți care n-ar permite ca să lase România să ajungă în stadiul ăla, să fie dusă la judecată, să fie obligată să plătească, ar fi mai bine. Eu aș vedea rezolvarea un pic în amonte, adică hai să vedem exact, să recunoaștem ce vine de la Uniunea Europeană, să recunoaștem că pericolul climatic este important și mai este ceva, că îi reprezintă și niște priorități și niște oportunități pentru noi. Tot vin către 100 de miliarde de euro spre România. Ei sunt în mare parte legați de niște transformări, de climă și de altă natură. Și noi, dacă am fi deștepți, am dori să aducem cât mai mulți bani acasă. Am dori să avem cât mai puține din aceste procese pe care le numești tu infringement, din care România trebuie să plătească amenzi. Știm cu toții de la o simplă amendă de parcare. Nu ne place să plătim amenzi, dacă nu le plătim, ele devin tot mai mari, nu? Că statul nu iartă niciodată. Așa că hai să fim și noi o gospodărie responsabilă aici în România, să fim mai atenți la legislația europeană, să fim mai atenți cu banii europeni și să facem ceea ce lumea face în Europa. Adică ne îndreptăm spre o economie mai verde și să ne adaptăm și noi la asta. Care e dezbaterea pe care o aveți acum în Comisia de Mediu cu privire la pași și ce vor urma? În momentul ăsta ai spus-o și tu la începutul emisiunii că pachetul acesta a fost blocat săptămâna trecută la Strasbourg, unde am votat în plen, însă se deblochează repede. Durează 2 săptămâni. Inițial știu că ți-am spus că va dura mai mult în emisiunea ta acum o săptămână, însă liderii politici ai acestui Parlament s-au hotărât să forțeze un pic și să ajungem la un rezultat negociat rapid. Tocmai am votat în Comisia de Mediu, din care fac parte, ca pachetul de care mă ocup eu, care este unul de taxare a carbonului, a dioxidului de carbon la frontieră, așa încât firmele străine din afara Uniunii, care produc cu costuri de mediu, să fie totuși, să respecte aceleași reguli pe care le respectăm și noi aici în interior. Și atunci pachetul acela, alături de alte pachete, au fost discutate și vom vota săptămâna viitoare în plenul de la Bruxelles de aici. Sunt prea ambițioase aceste targeturi pe care le-a stabilit Uniunea Europeană?
Uite, Sabina, zic sincer, eu nu cred că sunt ambițioase. De ce? Pentru că costurile, dacă nu acționăm, sunt mult mai mari. Vedem de la an la an ce înseamnă costurile nepregătirii. Uite, războiul din Ucraina are costul pentru noi că suntem complet nepregătiți militar. Noi ar trebui să ne fi gândit de foarte mult timp că s-ar putea să avem un conflict la noi la graniță, nu? Și atunci astăzi să fi fost într-o poziție mai bună, mai pregătită, armata să fie mai pregătită, românii să fie un pic mai puțin anxioși. No, la fel este și cu chestiunea climatică, pentru că vine vara, o să avem din nou incendii de pădure, secetă și toate lucrurile astea se repetă. 2021 a fost cel mai cald an din istorie. S-ar putea ca 2022 să fie din nou. Până unde mergem? Când am trecut marginea prăpastiei? Nu ar fi mai bine să fim deja pregătiți astăzi? Pentru că o catastrofă climatică la noi, de exemplu un incendiu mare de pădure care ar rade foarte, foarte multe hectare de pădure de la noi, ar fi catastrofic. Sau inundații de mare amploare. Sau fenomene din astea meteorologice. Ați văzut că la noi se surpă un pod de la un pic prea multă greutate. Vă gândiți ce ar însemna o catastrofă climatică pentru pregătirea României? Și de asta zic, nu e prea ambițios. Eu vorbesc un pic și pentru tineri, care îmi zic foarte clar, vreau să am și reprezentant care se gândește la peste 10 ani, peste 20 de ani, la lumea în care trăiesc eu. Zic un exemplu, fata mea are 2 ani, mulți înainte. Și mulțumesc tare mult, și în 2050 va avea 30 de ani. Deci ea va fi în floarea vârstei. Doamne ajută, bineînțeles. Va fi în floarea vârstei. Deci obiectivul ăsta pe care îl punem noi, ca până în 2050 să fim neutru climatic, este de fapt vârsta maturizării fiicei mele și 2100 ar fi vârsta senectuții, adică când ar avea 80 de ani. Deci suntem într-o generație. Nu e mai mult și timpul trece repede și trebuie să acționăm acum. Bani sunt pentru asta, Nicolae Ștefănuță. A investit, a pus deoparte, de fapt, Uniunea Europeană suficienți bani pentru aceste transformări, că, uite, poate trecerea spre o economie mai verde se poate face mai ușor în țări precum Germania, Italia, Portugalia. În România s-ar putea ca diferențele să fie mult mai mari, da? Trecerea să fie mult mai complicată. Noi avem mereu mentalitatea asta că la noi cumva nu se poate, dar N-am zis că nu se poate, ci că pornim, avem câțiva pași în spate. Așa, nu e neapărat așa. Și vă zic, de la mixul ăla energetic de care toată lumea vorbește, noi nu stăm chiar atât de prost cu mixul energetic, adică de unde ne luăm noi energia. Sunt foarte multe surse regenerabile. Noi încă avem apa, avem hidro. În loc să investim în proiecte ca lumea și făcute cu respect față de natură, nu microhidrocentrale care blochează râuri și omoară toți peștii dintr-un râu. Nu, ăla nu e un proiect bun. Dar proiecte sustenabile, cum există în țara noastră, există și unele care sunt blocate, pe Siret, de exemplu, sau în alte părți. Am fost și la porțile de fier și am văzut că și de acolo se mai poate genera energie. Deci, noi avem mare potențial și pe partea de vânt, și pe partea de solar. Avem foarte multe zile de soare. Avem și norocul acesta și sper să putem exploata și gazele din Marea Neagră o perioadă cel puțin, deși, din nou, gazele nu sunt o soluție pe termen lung și o știu, orice specialist știe asta. Dar eu cred că avem soluții suficiente în acest moment. Am putea dezvolta și tehnologia bazată pe hidrogen. Avem un centru de cercetare la Vâlcea care este foarte bun în acest domeniu. Deci am putea face lucrurile acestea. Deci nu suntem în urmă față de alții. Sunt alții care stau mult mai rău ca noi. Nici măcar pe reducerile de emisii nu stăm foarte rău. Și mai este și o poală de bani pe masă. Deci îmi pare rău, eu nu sunt politician din ăla care e speriat de schimbări și care zice nu, totul trebuie să rămână la fel, că România nu e niciodată pregătită. Nu, România trebuie să fie din când în când pregătită, să miroase un pic oportunitățile, să vadă încotro merge lumea, că mediul de afaceri vede chestia asta, mediul de afaceri e mai rapid decât sunt politicieni. Care e mesajul europarlamentarului Nicolae Ștefănuță în finalul discuției noastre pe acest subiect? Mă gândesc, de exemplu, la un om simplu de la țară care s-ar uita la emisiunea noastră și ar înțelege poate că astea sunt lucruri atât de îndepărtate de el sau de ea. Dar în același timp, cred că oamenii chiar apropiați de pământ înțeleg foarte bine ce înseamnă schimbările climatice. Văd că se mută perioada recoltei, văd că avem tot mai puține ploi, văd că avem tot mai multă arșiță, văd că avem inundații. Ei simt că pământul poate nu duce bine. Și românul iubește pământul de sub el, iubește și pădurea, iubește și apele din România.
Și eu cred că ar fi timpul să vorbim un pic onest de cum ne salvăm noi țara asta pe care ne-au dat-o înaintașii noștri, dincolo de mici declarații patriotice de dragoste, să chiar ne pese de teritoriul pe care îl locuim. Mulțumesc foarte mult, Nicolae Ștefănuță. Și eu mulțumesc mult. Continuăm dezbaterea noastră chiar acum. Together with me in the European Parliament in Brussels is Emma Wisner. Thank you so much for your presence. Thank you. Thanks for inviting me. We will discuss about Fit for 55 because we know it's a very ambitious plan, but somehow in the plenary last week it was a huge stop. Let's explain to our viewers why is happening this. We didn't manage to build as a strong majority as needed to secure a package that could be tolerable both to the left side of the parliament and to the right side. So basically all of the proposals that we had was supported by one or another, and at the end we couldn't agree on the outcome. So in one way we have to redo, rethink, go back to the drawing table and present something new next week. Let's explain what is actually the scope of this huge package, Fit for 55. Well, I mean, first of all, I'm very proud of the package because it is an ambitious climate package. I mean, we haven't had as high concentration of CO2 in the atmosphere in 4 million years. So this is really the time to act upon climate change. And this package is a response to the Paris Agreement. When Europe signed the Paris Agreement that we need to stay below 1.5 degrees, one reaction to that was, okay, now we have to update our climate goals because the European climate goals would not manage to take us to the 1.5. So it's a consequence of going into the international agreement in Paris, updating the climate goal, and hence we need to update all of the climate regulations that takes us to the goal. So the first step was to update the European climate targets from 45% to 55%, and then if you set a new goal, you need to start do something differently. All the climate regulations needs to come with it. So we update the emission trading scheme, the carbon border adjustment mechanism, rules on bioenergy, on energy efficiency, on renewable energy. All of these regulations that one way or another contributes to the climate targets. And that's why it's called Fit for 55, making us, Europe and the Europeans, fit for making it to the 55% target, and hence the Paris Agreement. So it's really just a consequence of ambitious climate agenda on international level. And it's a big package, and that's why I'm so proud of it. Many parts. A lot of changes will happen in each member state. Let's explain to our viewers what should Sweden do, what should Romania do in order to fit for 55. Of course it differs, and every member states have the different challenges. I'm Swedish, so for us bioenergy, for example, it's a hot topic. We have a lot of forestry, and the different challenges varies among the member states. So what's good with this package is that it is ambition level set on European level. It's what we can do jointly, because when we act together, we are more strong, we are more efficient, more cost efficient, and all our enterprises faces the same challenge. So all the companies through Europe, all the households through Europe faces the same challenge. And that makes us stronger, that pushes down costs on new green technology. It helps us all to push investments in renewables, in research, in innovation jointly. So it's not an easy answer to that. All the member states have their different challenges, but it is when we act together like this in one package, we become more efficient and more stronger. So for example, I mean, the piece that I worked on is the emission trading scheme. So international science, environmental economics does absolutely agree. I mean, it points at one direction. We need to put a price on carbon. That's the way to make tackling climate change cost efficient. If we put a price on carbon, if industry is polluting, and if everyone who is polluting pays a price for that, all the other solutions become more cost efficient. And that could be done every member state by member state, but then it wouldn't be as efficient. So we have a joint European emission trading scheme. That's when we can really have cost effectiveness and really have a level playing field among the member states. So
That's, of course, the one I'm most proud of since I've been working on it. But that was also one of the key elements why the package failed last week. Yeah, exactly. But in the end, a lot of money will be put in this program. Does the European Union has those money, enough money in order to have the Fit for 55 implemented? But the science is clear here that if we don't act now, it will only become much more expensive later on, and we have to pay the price sooner or later. And I mean, I'm one of the youngest members of this house, and I'm so frustrated by people telling me that we have to act on climate change for our future generations, for our children. That's the most rational, that's the most common argument I hear all the time. We need to act in order to take care of our children. Well, I'm 29, which means that I will retire 2060, something like that, depending on how old I get. I will retire 2060. So when our climate targets are to be met 2050, I will still be working. I'm still in working age then. So this is no longer about future generation. This is no longer about our children. This is about my generation acting here and now and not pushing the costs or the problems aside, pushing it for the future. I think we need to take responsibility here and now. And it will cost. I mean, we will change society, the energy system, it has to cost, but if we do it now, it will cost much less. And it will also be a competitiveness for Europe. I mean, green steel, new energy technologies, all of these investments and all of these innovations that we can do in Europe, where we can be leading, that then can set a global example, that will strengthen our business, that will strengthen the European business case. So, I mean, batteries, renewable energies, new type of products. If we have a price on carbon, all of these new innovations will come. I'm a technology optimist in that sense. I'm an energy engineer, so I mean, I believe in technology in a way, but I really think that if we do our homework now, it can really become a business case, a green business case for Europe. Let's be honest. Is it already too late for acting in this area? No. I'm often listening to scientists, and I mean, the later we act, the more we need to do, but there's still time. It's time for us, it's time for our children, it's time for the next generation also, as you mentioned, as you've already heard a lot of times here in the European Parliament. Is it too ambitious, this plan? Is it too ambitious as compared to the strength that the European Union has, or how motivated it is? I would say one of the reasons why we didn't succeed last week was it was too little ambitious. And a lot of voices in this house was raised to raise the ambition level. So I think we need actually strengthen the package, and we now need to sit down from left to right and agree on something that can be a strong agreement. Because the problem with the weak package is that it will be up for doubt and it will be questioned. But now we need to show political willingness from across the spectrum, from left to right, and agree on an ambition level that it's enough, that we can agree on here. But then we have to remember that we in the Parliament, it's not only us deciding, it's also the European Council. So what we present in this House needs to be ambitious, it needs to be in the forefront, because we are the voice of the people, the ones directly elected. So we need to show that we have the strength and that the people want to change, so that when we sit down at the negotiation table with the Commission and they want to slow down and drag down ambitions, we push them in the other direction. And in that way, we get a balanced package. What do the Swedish politicians say about this Fit for 55 package? I think a lot of Swedes at the moment see this new industrialization that I'm talking about, that we have so many new industries building in the north of Sweden, an area that was losing competitiveness. People were moving away from the rural areas, from the countryside up in the north, but also the cities in the north. People were moving down south. But now there's a re-industrialization. We see new technologies, we see batteries, green steel, fossil-free steel, new innovation that all of a sudden makes this attractive for jobs, for green growth, and see the business case. So I think a lot of Swedes also asked for this and really see when the policy is clear,
And when the policy makers have put the foot down, what industry can achieve and all the possibilities coming with it. But as long as we here are unclear, as last week when the package failed and we're doubting and there's some discussions, that will not give action and strength to our businesses. That is needed. So from a Swedish perspective, I would say that this package is longed for and it's long wanted. We want EU to work more together, but of course everything is not rainbows and candies from our end. We have our issues with the package as well, and I think each member state have different conditions and different starting points. So for us, bioenergy, for example, is something that we will debate heavily in this house, etc. In the end of our discussion, what is your message for those who are watching you right now? Oh, that's a good one. That I'm willing to do the job, and we need to do it here and now. This is about my generation, our generation. We can no longer push it onto the next generations and tell them to act. We need to do it here and now, and this is what we're doing in this house as we speak. This week, a lot is changing, and all of these young, frustrated people out there, we are doing this. I am a politician. I'm here, and we are pushing the green agenda. It's actually happening, because I know a lot of people out there are also frustrated, demonstrating that politicians are not doing enough. Well, now it's actually happening, and we're starting finally to walk the talk. Thank you so much for being with me today. Thanks. Celor de acasă vă spun să rămâneți pe Antena 3. Nu uitați că ne revedem și sâmbătă viitoare la 9:30. Cu bine și sănătoși să fim!